Această emisiune este susținută de Haier. Alumil, sisteme arhitecturale. Mobila Dalin, canapele. Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt Alexandra Conea, iar astăzi la Casa Magazin vă invităm în viitor. Da, ați auzit bine! În ediția de astăzi, Casa Magazin, vă prezentăm cele mai noi tehnologii bazate pe inteligența artificială, care ne schimbă modul în care interacționăm cu spațiile interioare. De la gestionarea consumului de energie și până la securitatea locuințelor, toate au înregistrat evoluții notabile datorită integrării AI, care ne învață obiceiurile și ne schimbă modul în care folosim spațiile interioare. Haideți să vedem care sunt subiectele. Astăzi la Casa Magazin. Berlin. Inteligența artificială schimbă modul în care interacționăm cu spațiile interioare. Ce sunt termoșemineele și cum se produc? Terminal 02 sau cum au fost transformate toaletele inteligente în instalații artistice. Utilizarea cânepei în fabricarea de țesături și mobilier eco-friendly, o soluție sustenabilă pentru viitor. Cum transformi o garsonieră comunistă într-o locuință cu funcțiuni contemporane. Acum vorbim despre un material inovator care cucerește lumea designului de interior, fibrele de cânepă. Folosite nu doar în construcții, ci și pentru producția de mobilier și materiale textile pentru interioare, fibrele de cânepă prezintă numeroase avantaje. Haideți să vedem despre ce este vorba. Cânepa industrială este o plantă cunoscută de milenii pentru numeroasele sale utilizări, iar în ultimii ani a câștigat tot mai multă atenție în industria textilă și a mobilierului datorită proprietăților sale eco-friendly. Această plantă versatilă nu doar că oferă soluții sustenabile, dar contribuie și la reducerea impactului asupra mediului înconjurător. Astfel, tot mai multe companii își îndreaptă atenția asupra acestei plante pentru realizarea de produse industriei home and deco. We're here in Milan, in the Isolo district, with the Worth exhibition, and what we're here to present is our hemp blended textiles, which we have grown from seed to fiber in a fully traceable system with zero chemicals, pesticides, herbicides, and then blended the hemp fibers with post-consumer cashmere, so we take the most of waste and make something new with it. Hence why we've called the fabric Morpho. Una din principalele utilizări ale cânepei este fabricarea țesăturilor. Fibra de cânepă este extrem de durabilă, natural antibacteriană și rezistentă la mucegai, ceea ce o face ideală pentru textile, cum ar fi draperii, covoare și lenjerii de pat. De asemenea, este biodegradabilă și poate fi reciclată, eliminând astfel deșeurile inutile. Hemp, in terms of carbon sequestration, there is no other plant that can sequester carbon like hemp. So we're talking 12 to 14 tons an acre. So when we talk about reaching net zero goals, the best thing we can do is grow hemp. În afară de țesături, această plantă joacă un rol important și în industria mobilierului. Un derivat important este puzderia de cânepă, care poate fi combinată cu rășini naturale pentru a crea materiale compozite ușoare și durabile. The plan is to cover the sofa with Morpho fabric because it's a sofa completely designed for circular economy. You can fully disassemble it from the micro component to the micro component, so from fabric to the very small component inside. It's completely glue-free and it's totally made in Italy, so the quality of Italian furniture. Utilizarea cânepei în fabricarea de țesături și mobilier eco-friendly reprezintă o soluție sustenabilă pentru viitor. Datorită impactului său pozitiv asupra mediului și a numeroaselor sale avantaje, cânepa este o resursă valoroasă pentru a reduce amprenta de carbon și pentru a crea produse durabile și naturale.
O serie de inovații în domeniul electrocasnicelor au atras atenția publicului. Au fost lansate produse care îmbină tehnologii de vârf cu sustenabilitatea. În centrul atenției s-au aflat electrocasnicele inteligente, integrate într-un ecosistem IoT, ce pot fi gestionate prin aplicația HON. Acestea permit utilizatorilor să controleze și să optimizeze aparatele de la distanță, creând scenarii de utilizare care sporesc eficiența energetică și confortul casnic. And we are the first to have a full IoT ecosystem encompassing all the aspects of the IoT, including the energy I'm going to talk about in a minute, which is very, very important. We are absolutely committed to pushing the bar on energy label every year. Our whole industry has been driven by energy labels, it seems, for about all of my 37 years almost, but not quite. Always the bar is lifted higher. So all of our products are A or B rated, and increasingly we will be A rated. In fact, A rated is not enough. It needs to be A minus 10, A minus 20, A minus 50. So we are absolutely committed to constantly improving the actual consumption of our product. That's vitally important. Primele produse remarcabile prezentate de cel mai mare producător din lume de electrocasnice se numără gama de mașini de spălat X-Series 11, care oferă soluții de spălare și uscare cu o eficiență energetică de până la clasa A-50%. X11 washing machine is a premium washing machine with up to 12 hours of ultra freshness. Thanks to our innovative system of the air vented, we collect the air from the ambient and put it inside the drum, let it rotate with your clothes inside after your washing experience for up to 12 hours, bringing constant freshness and bring them brand new. You can really feel the air coming outside, so if you want to try here, you can try to feel the air coming directly outside, so you have a constant flow of air inside the washing machine. Aceste electrocasnice sunt proiectate pentru a atinge un nivel superior de eficiență energetică și dispun de funcții avansate pentru îngrijirea hainelor ca Soft Drum Technology, care protejează țesăturile delicate, permițând o spălare blândă și eficientă. This will be our tumble dryer X11 series. You can see that we have a perfect balance between the clockwise rotation and anti-clockwise. So you will have 4 minutes clockwise, it will stop and it will go 4 minutes counterclockwise. And when it goes counterclockwise, you will have a dedicated motor that will constantly blow the air inside. Și tot pentru prima dată, compania a inclus soluții de refrigerare încorporate, combinând designul minimalist cu tehnologii de top pentru conservarea alimentelor, cum ar fi Circle Fresh, un sistem avansat de circulare a aerului care asigură o temperatură uniformă în tot frigiderul, menținând alimentele proaspete mai mult timp. This year we are presenting a completely new technology that is elevating the experience of preservation to a different level. It's super cooling. This is a special drawer that I will show to you too. Is bringing the temperature below zero, but it's not freezing the food. So with this combination, you can store the food up to 10 days with the freshness of day number 1. Un alt punct forte al standului a fost focusul pe soluții de economisire a energiei, inclusiv colaborării cu furnizori de energie solară. Astfel, vizitatorii au avut parte de tururi ghidate în care li s-a explicat cum funcționează ecosistemul creat de companie prin intermediul conectivității și cum îl pot utiliza în beneficiul lor. This was the living room. Here we see lots of appliances working together to create, of course, an idea of smart living that's quite different from smart home. In our vision, we have just one hub in which we connected all the appliances, the home appliances, the utilities, of course, in this case, the appliances, the energy management ones, and inside the ecosystem, we have a whole home experience that, of course, is a smart living. Nici zona dedicată gătitului nu a fost ignorată. Astfel, compania a venit cu o gamă de cuptoare și plite dotate cu tehnologii inovative. Bionic Cook, de exemplu, este o tehnologie avansată de gătit care utilizează senzori pentru a ajusta automat temperatura și timpul de gătit, oferind rezultate perfecte de fiecare dată. Mai mult decât simple surse de încălzire, termoșemineele reprezintă un element central în amenajarea spațiilor contemporane. Dacă până acum vorbeam de producători din Germania, Polonia sau Spania, astăzi mergem la singurul producător de termoșeminee pe lemn din România.
Cum se fabrică un termoșemineu și mai ales unde? Casa Magazin va prezenta de-a lungul timpului cum se realizează aceste sisteme în țări ca Spania, Germania sau Polonia. Astăzi mergem la Sfântul Gheorghe, unde am descoperit unul dintre puținii producători români de termoșeminee și a cărui poveste începe cu o nevoie. Toată ideea asta a venit în 2014, când m-am mutat la casă și eu neapărat vreau să am un șemineu în casă. Ne-am dus la distribuitorul local aici ca să mă achiziționez un șemineu. Tatăl meu mi-a zis că să nu mă ocup cu șemineu, că mai are el o ușă rămasă de când se ocupa cu șeminee și o să-mi procure el unul. El mi-a procurat un termoșemineu care era de o capacitate destul de mare pentru locuința mea, care avea un randament foarte ridicat. Dar ce este un termoșemineu? Este un șemineu care nu doar asigură încălzirea în camera în care este instalat, dar are și o componentă care poate asigura încălzirea apei, care poate fi direcționată cu ușurință la un sistem de încălzire cu calorifere sau boiler pentru încălzirea apei menajere. O altă caracteristică a unui termoșemineu este combustibilul care este folosit ca sursă de încălzire. Acestea pot folosi cărbuni, lemn, peleți sau chiar gaze. În 2017 am produs primul produs care a fost făcut acasă la părinții mei în garaj și l-am trimis la certificare. Rezultatele de la certificare au fost foarte bune și așa ne-am decis să ne apucăm să le producem în serie. Astfel, după mai multe încercări, teste și ierni dormite cu geamurile deschise pentru că primele sisteme aveau o capacitate mult prea mare pentru suprafața casei, Demeter Robi reușește în 2017 să obțină certificarea pentru primul produs și să înceapă producția de serie. Lucrurile însă nu au fost așa de simple. Am produs câteva termoșeminee și eram foarte încântat că noi suntem printre singurii producători de acest gen din România și cu siguranță o să avem vânzări foarte ok. Dar când am început să dau telefoane pe la distribuitori, nimeni nu vrea să cumpere produsul nostru. Atunci m-am înscris într-o asociație. În cadrul acestei asociații profesionale a aflat că trebuia să aducă modificări produsului său pentru a-l îmbunătăți și a-l face mai eficient. M-am înscris într-o asociație de coșari, unde mi s-a adus la cunoștință că în cazul în care rămânem doar cu primul produs, care era cu admisie de aer din interior, cu ardere simplă, atunci nu prea avem posibilitatea de a rămâne pe piață. Atunci am înțeles că trebuie să facem un produs mai competitiv cu piața și atunci am făcut primul termoșemineu cu admisie de aer din exterior, dublă combustie, căptușit cu vermiculită. Dar provocările nu s-au terminat doar la capacitatea și certificarea termoșemineelor. Ce era foarte dificil pentru noi era să facem rost de ușă pentru șemineu. Din păcate, în țară nu am găsit o turnătorie care să ne poată face ușa la turnat mecanizat. După căutări de un an de zile, am găsit o turnătorie în Ungaria. După un an de zile, cei de la turnătorie n-au putut să ne onoreze comanda, am așteptat vreo 3 luni de zile, a trebuit să ne oprim de tot. Atunci am decis că trebuie să ne facem noi ușile noastre. Termoșemineului am fost nevoit să-i punem și o admisie de aer secundară, o perdea de aer cald, care vine pe sticlă, care o protejează de funingine și de fum. Acum am ajuns la momentul în care considerăm că produsele noastre sunt competitive cu oricare produs de pe piața românească sau piața europeană. Termoșemineele utilizează aceleași principii ca o centrală pe lemne și pot funcționa în tandem cu orice altă sursă de căldură, cum ar fi centrala pe lemne sau gaz și pompa de căldură. De la povestea începută modest în garajul părinților săi, Demeter Robi a reușit cu multă determinare și perseverență să se mândrească în prezent că este singurul producător român care realizează termoșeminee și accesorii certificate care folosesc lemnele. Amenajarea unui apartament mic reprezintă o provocare creativă, dar și o oportunitate de a transforma un spațiu restrâns într-un loc confortabil, funcțional și plăcut estetic. Care sunt soluțiile, ne explică arhitectul Mihaela Tampiza. Garsonierele din perioada comunistă sunt o provocare comună în multe orașe din România. Aceste locuințe, construite cu o eficiență maximă în minte, adesea de aproximativ 20-30 de metri pătrați, pe care astăzi mulți proprietari doresc să le transforme în locuințe confortabile și funcționale. Astăzi o să vorbim despre spații mici și anume o garsonieră pe care am amenajat-o cu o suprafață de 40 de metri pătrați și am transformat-o într-un apartament cu 2 camere pentru închiriere în regim hotelier.
Aceste locuințe sunt cunoscute pentru limitările lor arhitecturale, ca de exemplu camere mici, băi înguste și bucătării compacte care nu oferă suficient loc de depozitare. De aceea am avut foarte multe provocări, înălțimele libere reduse de maxim 2,5 metri în înălțime, foarte multe grinzi și elemente structurale care ar trebui să le mascăm sau să le scoatem în cea mai bună lumină posibilă. Un mod de a face o astfel de locuință să fie mai funcțională este integrarea spațiilor, deschiderea bucătăriei către camera de zi, eliminarea unor pereți pentru a crea un plan deschis care maximizează lumina naturală și sporește senzația de spațiu. Fosta bucătărie a devenit un dormitor foarte bine compartimentat. Am încercat să optimizăm la maxim spațiul existent. Bineînțeles că am folosit oglinzi pentru a dilata vizual spațiul și a multiplica lumina artificială caldă pe care am introdus-o în diverse elemente, cum ar fi tăblia patului, suspensiile din zona noptierelor. Stilul minimalist este extrem de potrivit pentru spațiile mici. Îndepărtarea obiectelor inutile și alegerea unui design simplu, cu linii curate, va face garsoniera să pară mai aerisită și mai bine organizată. Una dintre provocările apartamentului a fost diferența de nivel și a trebuit să aducem toate spațiile la un numitor comun, iar stejarul Chevron pune în evidență întreaga suprafață și creează o iluzie de dilatare. Evitarea accesoriilor voluminoase și alegerea câtorva elemente de decor de calitate, cum ar fi tablourile mici sau plantele de interior, poate adăuga personalitate fără a încărca vizual spațiul. Paleta cromatică folosită a fost un stejar cald, o venatură de marmură albă deschisă pentru zona de living și una cu accente negre pentru zona de noapte, un 5% de accente negre care pot fi regăsite în partea de accesorizare a mânerelor de la mobilier, corpurile de iluminat, în accesorii și așa mai departe. Lămpile suspendate mici, corpurile de iluminat de perete sau banda LED pot adăuga lumină fără a ocupa spațiu prețios. Evită lămpile de podea masive sau candelabrele voluminoase. Zona de luat masa a fost amplasată strategic în zona de delimitare între living și balcon, iar pentru a crea un spațiu propice acestui lucru avem acele spoturi focusate pe masă și pe cele două jardiniere stânga-dreapta mesei. Aici ne-am jucat foarte mult în zona de intrare, în zona hallului, cu oglinzile. Avem atât suprafața ușii cât și a peretelui placată cu oglinzi. Culorile deschise și lumina naturală pot schimba complet percepția asupra unui spațiu mic. Albul, nuanțele pastelate sau tonurile neutre fac camera să pară mai mare și mai luminoasă. Totodată, oglinzile amplasate strategic pot reflecta lumina și adăuga adâncime încăperii. Deși vorbim despre un spațiu cu dimensiuni reduse, dacă funcțional este foarte bine organizat spațiul și de asemenea ne jucăm cu foarte multe lumini calde și texturi atent selecționate, obținem un efect de dilatare vizuală și un spațiu extrem de reconfortant. Este foarte important să știm cum putem face acest lucru cu ajutorul diverselor trucuri de design. Chiar și cu limitările impuse de spațiul restrâns, o garsonieră poate deveni un loc cochet și bine organizat care să ofere tot confortul necesar, adaptat zilelor noastre. Terminal 02 este o instalație inedită creată de un producător celebru de obiecte sanitare și designerul Samuel Ross. Acesta a transformat o simplă toaletă inteligentă într-o experiență senzorială unică. O instalație inedită pe care a prezentat-o în curtea uneia dintre cele mai emblematice clădiri din Milano. V-ați gândit vreodată că o toaletă poate deveni un obiect de artă? Acest lucru s-a întâmplat în cadrul Milano Design Week, când un cunoscut producător de obiecte sanitare a colaborat cu designerul britanic Samuel Ross.
Rezultatul a fost o instalație impresionantă intitulată Terminal 02, care a fost expusă la Palazzo del Senato, una dintre cele mai emblematice clădiri din Milano. This is an immersive installation. You hear the water. It sounds as if you're under a dripping tap, or perhaps even sometimes it's forceful enough. It sounds like you're by a rushing river or a rushing waterfall. And that is meant to fully immerse you in this feeling and idea that water is forceful and malleable and a force of nature. Instalația a fost inspirată de puterea apei în natură și reprezintă un labirint de țevi industriale în care invită vizitatorii să exploreze diferite forme și niveluri ale curgerii apei. Elementul central al instalației este Formation 02, o toaletă inteligentă cu un design brutalist creat în parteneriat cu Samuel Ross. He has designed two products for the company, a faucet called Formation 01 and a toilet called Formation 02, a smart toilet at that. It has bidet functionality. And the installation itself is called Terminal 01. The installation explores water, the movement of water, the malleability of water. Forma sa îndrăzneață și unică, cu muchii dramatice și forme cilindrice integrate, se aliniază perfect cu tema industrială a instalației. Aceasta introduce inovații tehnologice precum încălzirea scaunului, curățare personalizată și funcții automate, toate îmbrăcate în tonuri de portocaliu industrial. This smart toilet in particular has dual flush. So the idea is that you select your flush capacity so that you can be conservative and aware of how much water you're using. Instalația combină estetica peisajelor naturale cu ingineria industrială, creând un contrast puternic între tehnologie și natură. De asemenea, onorează moștenirea meșteșugurilor tradiționale și deschide noi perspective asupra importanței apei în viața cotidiană, cât și abordarea avangardistă a lui Ross în designul industrial. Bifesim, cel mai mare eveniment internațional din România dedicat designului de interior și industriei de profil, are loc în acest weekend. Evenimentul reunește producători de mobilier și prezintă cele mai noi tendințe și soluții inovatoare pentru interioare. Casa Magazin îți aduce cele mai noi informații și tendințe pentru tine și casa ta. După Milano și Berlin, a venit rândul Bucureștiului să devină capitala designului de interior. Între 19 și 22 septembrie, Bifesim revine aducând împreună profesioniștii și pasionații de design interior, mobilă și tehnologii de producție. Vizitatorii vor putea vedea în premieră colecții inovatoare de mobilier inspirate din cele mai recente tendințe internaționale, echipamente și soluții pentru producția de mobilă, textile, corpuri de iluminat, pardosel și alte accesorii care completează orice spațiu. Specialiștii din domeniu vor împărtăși secretele succesului în design, arhitectură și producția de mobilă prin sesiuni interactive, conferințe și workshop-uri. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați rămas alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de socializare. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Această emisiune este susținută de Haier, Alumil, sisteme arhitecturale, Mobila Dalin, canapele,